Astăzi sunt rusandele. Să ne bucurăm. Dacă n-ar fi fost rusandele, n-ar fi fost biserica penticostală astăzi. Ploaia minunată. Să cearnă cerul ploaia minunată. Să cadă stropii harului divin. Așa cum nu s-a întâmplat vreodată. Să cearnă cerul ploaia minunată. Cu un belșug ca la Ierusalim. Să ude inimile tuturora ce în Hristos s-au înfrățit. Să simtă fratele și sora a căror inimi s-au deselenit. Părinte scump, aceeași năzuință, aceleași dururi sfinte ne însoțesc. Puterea izvorăște din credință, răbdarea ne aduce biruință și dragostea de milele ceresc. Orfan eram în lumea asta mare, de n-ai fi fost părinte pentru noi, dar glasul tău, duioasa ta chemare, de atunci, chiar de la prima revărsare, deschisa vieții noastre, orizonturi noi. Părinte bun, pe toți ne știi prea bine, de atâtea ori cu drag ne-ai cercetat, de aceea astăzi ruga eu mi-o îndrept spre tine, revarsă ploile divine peste ogorul însetat. Sămânța semănată, fă-o să încolțească, e dorul meu și al tuturor de aici, iar ce-am colțit, fă, Doamne, ca să crească, pe toți la rod te rog să ne ridici. Privește, Doamne, azi ogorul, îl cercetează-n chip deosebit. Vorbește iarăși cu poporul, prezența fă-ți-o prin fiorul, pe ceții despre care ne-ai vorbit. Oprește-te puțin în cercetare și să ne fii acum sfătuitor. Oprește-te, te rog, la fiecare, străbate lung această adunare, ca să-ți simți miriasma de păstori. Iisuse drag, în rugă ca Ilie, ne învață ploi să-ți cerem iar, ca norul din Israel, din pustie, revarsă-ți iarăși norul de apă vie, împarte fiecărui cât un dar. Ne-ai spus mereu de o sfântă sărbătoare, în stol ca porumbei să-l spurăm, o adă, Doamne, ziua de plecare, dar mai întâi ne dă la fiecare, prin Duhul Sfânt, pecetuirea ta. Ne învață limba ta din veșnicie, botează-ne cu Duhul tău ceresc, ridică-ne din starea de pruncie, mai dă-ne azi mantaua lui Ilie, dezbracă-ne de tot ce-i pământesc. Ne pune în viață strălucirea și albul minunat de pe Tabor. Ne fă în stare să-ți iubim venirea, ca-n clipa când va fi răpirea, să facem, Doamne, primul nostru zbor. Mai sus de sările albastre, atrași de chipul tău strălucitor, spre alte lumi, mai sus de astră, vom trece în ziua navigării noastre, iar jos rămâne va cei pieritori. Va fi atunci măriața sărbătoare, în ceruri imnuri noi se vor cânta, cu toți în haine de sărbătoare,
vară, purtând cu nume pe frunte fiecare. Privim, Doamne, strălucirea Ta. Iisus iubit, puțin ne mai desparte de acele clipe pline de mister. Aș vrea să închei, dar simt că nu se poate. În taină, Doamne, aș vrea ceva să-ți mai cer. E dorul care crește din iubire pentru acei ce ne sunt dragi. Întoarce-i, Doamne, cu iubire. Nu îngădui pe veci o despărțire. Te rog din lume să-i atragi. Să fim cu toți în slăbile senine. Ajută-ne, Părinte bun și sfânt. E dorul cel mai port în mine. E ruga ce mi-o îndrept spre Tine, cât încă voi rămâne pe pământ. Amin.